Na copchii v-am luat altă lioaie că toată lumea s-a saturat de pălăhanul ăsta vechi. E un câine. Eu, dar numai câine nu ăsta. Eu zic că e un crocolobaur cu trăsături de dizonaur. Lasă-l pe tata chiar fumale, știam că ăsta numai câine nu-i. Vă trebuie de ani să vă ce Dumnezeu e asta? Eu la bramosă. Eu la brastosă. Aici în carte zice să nu puneți mâna pe ea. Așa, încet, încet, să te obișnuiești. Aoleo, la bator cu tine nu te mai ții deloc. Hai să dăm ceva de mâncare. Eu zic să-i dăm de mâncare o travă de șobolani, că de hania asta-i satana în chișoare. Era roșu magazinul și avea o ușă ce se deschidea așa și avea tot felul de chestii folositoare, cum ar fi fiare, cum ar fi cazane, biciclete vechi. Prostule, era o dubă. De noi am pus sigur la acestea să treaba așa de șobolani.